Îmi place să cred că atunci când concluzionezi și fixezi ceva din ceea ce ai asimilat, să spunem. Și atunci cred că este bine să trecem încă o dată în revistă tot ceea ce am înșirat noi aici pe acest flipchart. Încă o dată, trăim într-un mediu VICA. Vrem sau nu, acceptăm sau nu, asta e lumea în care trăim. Acum, VICA, am spus încă o dată, înseamnă vulnerabil. De ce discutăm atât de mult de vulnerabilități? Pentru că, în opinia mea și a dumneavoastră, cu siguranță, vulnerabil este omul. De ce discutăm atât de mult despre ceea ce înseamnă incertitudine? Pentru că astăzi, dacă ne uităm la crizele pe care le trăim, da, că este fosta criză COVID, că este criza economică, că este criza energiei sau că este criza războiului din Ucraina, este criză. Deci este incertitudine. Dacă discutăm despre ceea ce înseamnă complexitatea mediului în care trăim, foarte clar, suntem interdependenți. Îmi place să folosesc faptul că trăim în sisteme de sisteme, adică dacă fluturile bate undeva, aripa fluturilor bate, dincolo se produce un seism. Deci, clar, depindem unul de ceilalți. Partea cealaltă de ambiguitate, aici cred că ne putem duce un pic către noi, către români. Nu suntem predictibili, deci trebuie să acceptăm ideea că predictibilitatea nu ne este la îndemână. Bun, acum, dacă discutăm despre cum arată mediul, punem întrebarea, cum realizăm managementul VICA? Și uite că a ieșit aici, acum am constatat, a ieșit 4CP. Foarte frumos. Adică, primul lucru pe care trebuie să-l facem este să căutăm, să vedem care este zona care ne influențează și mai mult, ce putem să știm despre ea, adică să căutăm informații. Mi se pare cel mai important lucru. De ce informații? Pentru că informații sunt cele care creează contextul. Știu ceva, știu ce mă influențează, știu ce pot să influențez. Al doilea lucru, să clarificăm. Aici mergem iar la ambiguitate. Avem tendința asta de a lua lucrurile în întreg. Nu ne ducem spre gândirea critică să facem o mică disecție. Ok, ce este important să știu? Care sunt perspectivele? Chiar dacă sunt negative, dar știu ce s-ar putea... Adică am clarificat. Nu doar pentru mine, ci pentru cei din jur care așteaptă clarificări. Următorul lucru este să calculezi. Aici noi avem o problemă. Lasă-mă că merge așa, ce să mai facem? Calcule. Nu, calculează tot ce se poate întâmpla bine, dar în același timp calculează riscul. Fă-ți o matrice de sincronizare și gândește-te. Dacă se întâmplă ceva, este probabil să se întâmple, este posibil să se întâmple și cel mai important lucru, care sunt efectele? Deci dacă știi să faci managementul riscului, înseamnă că ceva din VICA este deja controlat. Următorul pas, ca să ne ținem de ceuri, este construiește planul de contingență. Mie am folosit plan de contingență pentru că este în limbajul meu. În partea de jos am scris, este plan de rezervă. Să ai planul B, să ai planul C, să ai planul D. De ce? Nu sunt niște chestiuni sofisticate, nu trebuie să lucrezi foarte mult, dar sunt variante pe care lucrezi dacă se întâmplă ceva. Și ultima, mie mi se pare cel mai important, prioritizează. Acum o să puneți întrebarea, ce să prioritizez? În opinia mea este așa, să prioritizezi ce este important în decizie. Apoi este important lucru să prioritizezi ceea ce înseamnă nevoia. Și cred că pentru oameni cel mai important lucru este să prioritizezi efortul, adică spune-i omului ce trebuie să facă astăzi, cât este de greu, ca mâine să-i fie mai ușor. Dacă nu-i spui lucrul ăsta, va fi vulnerabil cu siguranță, va fi ambigu sau va trăi într-o lume ambiguă, va lucra în incertitudine și inclusiv el este, sau rezultatul muncii lui este incert, da? Și următorul lucru, complexează, nu știu dacă este cel mai potrivit cuvânt, dar complexează în rău tot ce se întâmplă în jurul lui. Așa că, încă o dată, 4C și un P.